Anticipate nu sunt excluse. Practic este imposibil ca aceste alegeri anticipate să aibă loc în toamnă. Parlamentul își reia activitatea în octombrie, deci până vor fi făcute toate, vor fi întreprinse toate procedurile necesare pentru a declanșa mecanismul de alegere a președintelui, aia va ocupa cel puțin de 2-3 luni. Deci, bun, în caz dacă se declanșează alegerile președintelui, mecanismul alegerilor președintelui, aceasta înseamnă că sau președintele este ales, sau cu siguranță se vor avea loc alegeri anticipate în cazul eșecului alegerii președintelui. Și atunci ele ar putea să aibă loc, probabil, sau la sfârșitul iarnii, sau la începutul primăverii la anul viitor. Asta este un al doilea lucru. Astăzi, deocamdată, nu se întrevăd elemente sigure care ar vorbi în favoarea alegerii președintelui de către Parlament. De către actualii deputați. Da, de către actuala componență Parlamentului. Comuniștii continuă să-și mențină poziția sa intransigentă în această privință și este de înțeles de ce. Actuala guvernare, care deja are un stagiu de 2 ani și care nu a reușit în mod simțitor să schimbe situația socială de Republica Moldova la toți acestor 2 ani. Explicații sunt multiple și deseori plauzibile, dar aceste explicații nici de cum nu influențează pe dispozițiile electorale. Oamenii așteaptă rezultate nu sunt. Plus aceasta, deci situația se agravează datorită faptului că în interiorul alianței de guvernament continuă aceste cercuri interminabile care discreditează această alianță și iarăși nu creează un background bun în fața legătorilor. În așa fel, alegerile anticipate ar putea să se favorizeze, sau cel puțin acum în calcul le favorizează nespus de mult Partidul Comuniștilor și îi face pe ei să încerce să scoată treaba spre alegerile anticipate, ca să-și o îmbarcă de tot. Adică actualele negocieri care se arată între PLDM și PCRM sunt pur și simplu niște discuții, nici de cum adevărate negocieri pentru alegerile președintelui. Nu, ar putea să fie și negocieri, cu toate că și unul și altul neagă faptul. Vorbim de PLDM-ul și PCRM-ul. Neagă faptul că s-au fi întâlnit și cu toate aceste negocieri. Dar chiar dacă ele ar exista în realitate, eu cred că ele nu comportă ca finalitate, deci neapărat alegerea președintelui. Clar este interesat ca prin aceste negocieri, sau cel puțin prin zvonul despre aceste negocieri, să-i pui în gardă pe colegii săi, să-i facă mai abil în dialogul cu el, iar Voron este cointeresat ca acest dialog efemeric să existe, fiindcă el, de fapt, în așa fel favorizează contradicțiile dintre alianțe și discreditează această alianță. Plus la aceasta, trebuie să fim conștienți de faptul că filați foarte bine înțeles, că în caz dacă el acceptă, de exemplu, ca să fie ales de către comuniști, acest accept va fi doar unul declarativ și este foarte puțin probabil că comuniștii l-ar vota prin filat în calitate de președinte. Fiindcă situația se creează următoare. În caz dacă Filat merge la o înțelegere cu comuniștii, el pune într-o situație foarte gravă propriul partid, în situație de imagine. El este acela care a distrus alianța pentru integrarea europeană, se discreditează în fața propriului electorat. Partidul Democrat trăiește acum nu cele mai bune timpuri, datorită apariției în conducerea lui a unei asemenea persoane controversale cum este domnul Papăpău,
Iar Partidul Liberal nici nu interesează pe Voroin de simplu motiv că electoratul acestui partid nu se interpretează cu partidul electoratul lui Voroin. Și în acest sens, Voroin este foarte interesat ca mecanismul declanșării alegerilor, mai bine zis, mecanismul să se declanșeze. Deci, Filat să accepte pe titlurile liberale în președinte de colaborare cu comuniștii. Comuniștii nu votează pe Filat și deci alegerile anticipate deja nu mai pot fi evitate. Și asta în condițiile. Filat este evitat, locul într-o situație extrem de complicată din punct de vedere imaginii, iar Dimpu poate să facă ce dorește el, să se multe lucruri, pentru că comuniștii nu interesează acest partea electoral. Maximal cât poate să acumuleze timpul sunt vreo 30% în cel mai bun caz și acești electori nici de cum nu influențează electoratul românesc. Și în acest fel, Republica Moldova poate să privească într-o bună zi o guvernare comunistă unicolor și cu reeditarea unui succes bun al comuniștilor din 2000. Eu cred că toate aceste lucruri evidente sunt și pe înțelesul liderilor democrați și în primul rând al lui Filat, care nu închipă cum ar putea să permită un gafă de felul acesta să meargă la înțelegere cu comuniști. Dar ar fi pentru dânsul cu adevărat un pas sinciros.